ești? Unde te-ai ascuns? Eu pus cortisul. Vorbește și ala, nu știu acum că zice lumea așa, nu cred că pune. Nu sunt fată prea mari și faci cum vrei tu. Da, știu că râs, că ar fi și culmea. Pe scurțișoara. Bă, nu mai știu ce, venise cineva odată cu o rețetă care mi-era foarte aiurea să cred. La ceva, o mâncare, dar nu mai știu, bă, nu mai știu ce nu era acum la mine. Dar cred că punea usturoi, dar nu știu la ce. Și mi se părea ciudat. Măi, cimbru îmi place să pun. Dar știți când? Acolo când se fierb. La modul că să fie cimbru ăla, dar să fie de-ăsta proaspăt. Și na, acum n-am cumpărat cimbru proaspăt, am la plic. Și nici nu știu dacă pun. Și mai pun acolo jumări și pun niște bulion așa printre și gata. Voiam să pun și boabe de piper, dar nu pun că mănâncă și mede și mie să nu... Na. Prinde vreun piper de ăla. Păi nu sunt. Bine. Mamă, dar mie se face așa un rău de la mea cu miță. Nu știu câte seama le-am făcut când le-am numărat. Am apucat să duc asta, să fac salată. Sper să iasă maioneza aia, că multă că nu iasă maioneza. Vreau să fac maioneză de asta la blender și sper să-mi iasă, că data trecută nu mi-a ieșit. Da, mă iertați, sunt alergică la ambrozie. Mi s-a oprit și muzica. Ce viață. Hai, nu mai vorbiți? Îmi place să comunic cu voi. Unele persoane sunt chiar de treabă. Bună, mă dă. Păi da, dar vreau să fac la blender și data trecută fată mi s-a tăiat. Nu știu de ce. Am înțeles pentru că ouăle alea erau reci. Și după aia am încercat, cred că și ouă calde și tot nu mi-a ieșit, dar nu știu de ce. Deci folosesc mânușile, pentru că am unghii albe și pentru că compoziția mea este destul de colorată, și, adică așa roșie, și nu vreau să mă murdăresc, să-mi intre bulion de la posibil de aia. Ai blender vertical? Da. Încearcă cu ou întreg, adică să nu mai fac cu ou fiert, să fac doar cu ou întreg.